copiii și Biblia. Salutare, dragi copii! Astăzi vă vom povesti despre nașterea Domnului Iisus. Așa, despre nașterea celui mai mare rege. Fiți cu ochii pe noi! Deci amele. Maria era o fată ca oricare alta, dar în ochii lui Dumnezeu era cu totul specială. Într-o zi, Domnul o trimisese pe îngerul Gabriel ca să o viziteze. Oh, ce seară și frumoasă! Strălucesc stelele pe cer! Ce bine este! Ce-mi place să mă uit la stele! Nu te teme! Îi vorbi îngerul. Ceva să-ți spun din partea lui Dumnezeu. Vei naște un copil și copilul acesta va fi Fiul lui Dumnezeu. Iisus va fi numele Lui. Dar eu sunt tânăr încă și nu am soț. Nu te îngrijora, Maria. Nimic nu este prea greu pentru Dumnezeul nostru. Oh, un pic cam este frică, dar mă încred în Domnul și alung frica de la mine. Îl cred pe Dumnezeu, voi asculta de El. Facă-mi se întocmai cum mi-a zis Dumnezeu prin acest înger. Oh, cine ești? Eu sunt îngerul Gabriel. Am venit să-ți spun că Maria este însărcinată de la Duhul Sfânt. Să nu-ți fie frică să o iei în căsătorie. Trebuie să te căsătorești cu ea și să ai grijă de ea. Am înțeles. Așa voi face, îngere Gabriel. Mulțumesc! Maria! Da, Iosif, ce s-a întâmplat? În vremea aceasta, romanii au cerut să fie numărați toți oamenii din împărăție. Trebuie să mergem o cale lungă până la Betleem ca să ne înscriem. Oh, dar burtica mea e mare, deja bebelușul este mare și cum vom merge atâta drum lung vom face? Nu-ți face grijă. Am o idee. Patrick, ce ai tu aici? O mașină? Așa i-a avut. Wow, ce mașină! Violetă, da, mov. De ce ai adus mașina? Nu, dragule. Iosif și Maria pe atunci nu aveau mașini. Atunci mergeau doar cu animalele, cu ajutorul animalelor, au mers pe un Da, ai vrut să-i ajut să-i duci cu mașina, da? Ia arată, cum merge mașina ta? Repede, arată. Mami! Cine ne strigă? Da, Emi! E muzeul de haine. Wow! Dar pentru cine sunt aceste haine? Pentru Domnul Iisus. Pentru pruncul Iisus le-ai pregătit? Wow! Ia să vedem, Emi, ce haine ai pregătit. De ciuciuci. De ciuciuci. Oh, și aici ce ai pregătit? Haine pentru Domnul Și astea ce sunt? Jucării Jucării. pentru Domnul Iisus. Wow! Iar aici ce hăinuțe ai pregătit? Ceva mai subțire, pantaloni, da? De ploiță, ceva, încă ce mai ai aici? Așa, de ceva. Ceva mai călduros, e luat? Asta încă. Ăsta mai călduros, așa, da, ca să mai fie friguț. Dar știi că nu poate să le ia Domnul Iisus. Maria nu poate să le ia, din păcate, la drum. Căci mergeau pe măgar și nu poate să care atâtea mame. E prea mare geanta. Ia să vedem, dar ce jucării aveți acolo? Da.
ajutorul Domnului spre cetatea Betleem. Iosif, este vremea, a sosit vremea ca să nasc. Oh, trebuie să găsim un loc. Nu mai avem loc! Vă rog frumos, măcar un loc undeva, nu contează cât de simplu nu este. Maria, soția mea, trebuie să nască. N-avem loc, Domnule, v-a zis! Dar dacă e vorba despre un copilaș, puteți în graj, uite aici, să se nască în graj, să doarmă dacă vreți. Bine, mulțumim, Maria, să mergem. În noaptea aceea s-a născut copilașul Domnului Iisus, Fiul lui Dumnezeu, pruncul Mariei și al lui Iosif. Ce veste bună! S-a născut Mesia! Iisus este păstorul întregii lumi! O să aibă grijă de oițe! O să aibă grijă de oițele lui! Nu vă temeți, căci vă aduc o veste bună. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Hristos, Domnul. Nu vă temeți. Mergeți și vedeți. Într-o iesle îl veți găsi pe Mesia, înfășat în scutece. Mergeți repede de vă închinați lui. Haideți să mergem să ne... Pruncul Iisus, Mesia cel așteptat, ne închinăm ție. Un cor de îngeri a lăudat pe Domnul Iisus. Haide repede să spunem tuturor că s-a născut Mesia cel așteptat. Nu l-ați văzut pe pruncul Iisus? Suntem cei trei magi din răsărit și nu-l putem găsi pe el. E steaua lui, am văzut-o sus pe cer, dar încă nu l-am găsit. Poți să ne spui tu? Este la Betleemul iesle. Haideți să mergem, să aducem darurile noastre scumpe. Am adus tămâie, am adus și aur. Vrem să le închinăm pruncului Iisus. Iată așa magii au pornit o cale lungă spre Betleem. După stea și au găsit pe pruncul Iisus înfășat în iesle. S-au închinat cu aur, tămâie și smirnă, darurile cele mai scumpe le-a dus regelui întregului pământ. Da? Și păstorii s-au închinat Domnului, toți s-au închinat Domnului. Dar voi vă închinați Domnului. Ce cadou putem să-i aducem Domnului Iisus? Inima noastră. Haideți să-i aducem Domnului tot ce este mai bun. În fiecare zi să fim ascultători de părinții noștri și de Domnul nostru Iisus Hristos. Pa, pa, copii!